În așteptarea tragerii la sorți a programului noii ediții de campionat a primei ligi fotbalistice, nou promovată Corona Brașov în echipament albastru și-a continuat seria jocurilor de pregătire menite să îl convingă pe tehnicianul Nicolae Manea asupra lotului de jucători ce va aborda întrecerea internă la sfârșitul săptămânii viitoare. După ce a învins pe Dinamo în primul amical, Corona a întâlnit pe stadionul Forex o altă reprezentantă a primului eșalon, Universitatea Cluj, echipa antrenată de făgărășanul Ionel Ganea, jucând și cu gândul la verdictul Tribunalului de Arbitraj Sportiv, forul european care în cele din urmă a hotărât ca echipa studenților clujeni să evolueze tot în primul eșalon, la capătul unui joc în care s-au consemnat foarte puține ocazii cu ridicat grad de periculozitate, rezultatul a fost unul echitabil 0-0. În primul rând, sunt foarte mulțumit de ei, de cum s-au pregătit. Țin să mulțumesc și domnului Manea pentru că ne-a oferit acest prilej ca să jucăm acest meci amical și zic că a fost, să zic așa, un meci destul de util și de plăcut, chiar dacă nicio echipă nu a reușit să marcheze. Chiar dacă în astfel de jocuri rezultatul nu este primordial în viziunea lui Nicolae Manea, Corona Brașov a dovedit până acum că are o defensivă demnă de luat în seamă. Ați văzut că sunt tipul care vreau să dau șansă la toată lumea să joace, nu trag de rezultat. Cred că a fost o primă repriză mai reușită decât a doua. Dar și cei care au intrat repriza au încercat câte. Am făcut niște greșeli, dar avem timp să le remediem. Eu sunt mulțumit că încearcă să facă ceea ce pregătim la antrenamente, cum pregătim jocurile și asta e un lucru bun. Din punct de vedere fizic, văd că stau destul de bine, lucruri care, de fapt, le urmărești la aceste jocuri de pregătire. Vă spun sincer, încă o dată, nu trag niciodată de rezultat, dau șansă la toată lumea să joace. Să vedem, pentru că și ei sunt, pot discerne dacă e o diferență între unul și celălalt, nu? Ei singuri, că sunt jucători. Și atunci, eu zic că e un lucru benefic să facem treaba. Sunt jocuri de verificare, antrenorul principal o să stabilească lotul care rămâne. Cele două echipe care vor reprezenta Brașovul în prima ligă și-au aflat deja adversarii. Astfel, Corona va debuta acasă urmând să întâlnească pe stadionul Tineretului Oțelul Galați, în timp ce FC Brașov se va deplasa la Pandurii Târgu Jiu. Mult așteptatul duel între stegarii brașoveni și Corona este programat abia în runda cu numărul 14. Nu suntem în competiție cu FCM Brașov, la care și eu am fost antrenor. Îi respect pentru că este echipa Fanion, dar nu suntem în competiție cu ei, nu vrem să le luăm locul. Eu zic că pentru brașoveni, că sunt două echipe și săptămână de săptămână văd meciuri de divizie aici, nu-i nimic rău în asta, părerea mea. Mâine la aceeași oră vă propunem reportajul realizat la jocul amical în care Corona Brașov a primit vizita covăsnenilor de la FC Păpăuți, echipa antrenorului Marius Filip fiind trupa care a promovat în Liga a treia în dauna celor de la FC Râșnov.